60.000 de copii îi spune statului mamă. Abandonați de părinți, cresc în maternități și orfelinate și nu sunt puțini cei care nu au niciun fel de acte. Astăzi, campania Copiii nu sunt invizibili ajunge la Giurgiu și vă prezintă cazul unei fetițe care a bătut singură la porțile unui centru de protecție. A fost odată ca niciodată o fetiță pe care o chema Maria. Atunci când era mică avea o casă a ei, dar nu vrea să-și aducă aminte. Acum are 11 ani și 4 frați mai mici. 2 locuiesc în căsuța de la soare. La căsuță? Unde la căsuță? La soare. La soare? Păi și unde e căsuța asta? Nu știu. Păi e o căsuță de copii mici. Îi place să creadă că toți sunt bine, la fel ca ea. Nu mereu a fost însă așa. A ajuns la un centru de protecție speriată și înfometată în decembrie anul trecut. Nici acum, la 1 an și jumătate, nu poate dovedi nici cum o cheamă și nici de unde vine. Își amintește însă clipa în care a început din nou să trăiască și pe femeia care i-a dat viața înapoi. Nu uiți când ai venit aici? Nu o să uit niciodată. Am venit pe 3 decembrie și vreau să merg la școală. La școală, întâlnirea vreau să merg la școală și mă dă la școală. Fără certificat de naștere, Protecția Copilului și-a luat angajamentul că îi va da Mariei o identitate. Mai grav e că Maria nu e nici primul, nici ultimul copil care, în acte, nu există. În momentul de față, în centrul de primire în regim de urgență și evaluare, există 6 copii fără naștere înregistrată, dar pentru care au fost deja demarate procedurile legale pentru registrarea tardivă a nașterii, înregistrare după trecerea 1 an de la nașterea propriu-zisă. Fiecare centru, fiecare direcție, aceleași probleme. Pe hârtie, copiii invizibili sunt doar niște cazuri care se rezolvă. Cum și când se poate. Contează atât de puțin încât nimeni nu a încercat măcar să-i numere. Nici măcar cei care, teoretic, ar trebui să le fie aproape. La un moment dat, o primărie trebuie să decidă că este momentul să inventarieze, da? Câți copii are în comunitate, ce probleme au, de ce tip sunt problemele și cum pot ei interveni. Dacă nu pot face singuri, pot apela la alte instituții. Că nu poate să vină nimeni nici de la județ, nici de la central să rezolve problema la local atâta timp cât nici nu știm ce problemă există acolo. Așa se face că dimensiunea problemei variază în funcție de cine, la ce porți bate și cu ce interes. Potrivit Partidei Romilor, numărul celor fără acte de identitate atinge și de multe ori depășește 4.000 de persoane în fiecare județ. Mai exact, undeva în jurul la 200.000 de oameni în toată țara. Alte cifre vorbesc despre 200 de copii la 100.000 de români. Copilul, dacă nu este înregistrat, nu poate beneficia de alocație de stat. Dacă nu este înregistrat și are o vârstă mai mare, nu poate să meargă la școală. În realitate, fiecare vine cu povestea lui, iar în spatele unui certificat invizibil, un suflet își țese destinul, o viață fără nume și fără drepturi.